Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft, adică o nouă serie, cum am promis ieri la episodul de Gunter Vegas. Și hai să începem un nou episod. Vedeți, n-am nicio lume, acum fac tot și textura o am. Dar vreau să dau la audio, hai să dau și 30. Cea mai nouă versiune. Da, hai să începem. Nu știu de ce, dacă ceasul mi se blochează și mai iese, dar e rar, nu se întâmplă mereu. Hai să facem lumea lui Rafael. Ca așa mă cam pe mine. Ok, hai. Ați văzut, fără cheat-uri, fără nimic. Numai stai că nu-mi trebuie mie. Cum se face lumea. Shader-ul ăla, textura aia e un shader, dar nu e shader bun. Dar o să fac și un episod cu un shader, să vadă mai bine și mai frumos. O să găsesc, vedeți, deci shader-ul ăsta nu prea se vede, dar se vede puțin umbra și... Da. Hai să începem. Sper că vă place, dacă o să mai fac multiplayer cu alții, dacă o să se întâmple, dacă nu... O să facem și pe afară. Dacă vreți să fac vloguri, o să fac. Și joc foarte bine Minecraft, joc de 2 ani și ceva. Și pe telefon, și pe laptop, și cu sora mea, și sora mea știe să joace. Și îmi place aici, dacă nu știi ceva să craftezi, aici nu craftezi, aici practic tu când ai să craftezi, îți arată aici ce poți. Nu ca pe calculator, că pe calculator când ești începător e mai greu. Că dacă unul începe pe telefon și după aia se ia pe calculator cum am făcut eu și eu nu știam practic nimic să fac, că am crezut că e ca pe telefon, când dau click dreapta pe crafting table să mi-arate ca aici, vezi? Pot să fac asta, pot să fac și asta. Dar acolo trebuie să le pui, asta e nasol. Bine, nu e chiar așa greu, pot să zic, dar na. Da, bun, facem un turnăcop. Nu, sabia nu trebuie. Facem un turnăcop de început, așa. Minereuri, nu știu dacă găsim din primul episod, dar... Totuși. Și vă face și live-uri. Uite, unde le plac bine. O să fac și cu facecam, dar nu știu dacă ar trebui. Când ajung la vreo 50 de abonați, atunci o să fac cu facecam. Până atunci nu... În vloguri o să apar, clar, dar așa... Da, hai că deja am destulă piață, adică mai iau ca vreo 30 de bucăți mai... Adică să am 30 de bucăți. Și ce să vă spun, în acest episod voi face de vreo 20 de minute, maxim, nu știu. Am făcut 34 de bucăți. Și da, ca să nu știu dacă o să fac din primul episod, dar o să încerc. Chiar o să încerc să fac din primul episod casa. La mulți nu le iasă, dar mie poate mi iasă, nu se știe. Facem și o lopată și topor am făcut, sabie n-am. Mai trebuie bețe. Așa. 2 chesturi. Mai facem lemn. Da, de lemn o să am mult nevoie. Hai să aruncăm în copul ăsta. Eu am marcat blocurile. Hai, aruncă-te.
A, băi. Nu știu, nu vreau să arunce. Serios. N-am uitat că nu vrea, că se aude sunetul la parcă l-a aruncat, dar nu vrea. Na, hai să începem de 5 minute și am luat una piatră. Și hai vă spun câți bani din superiul meu preferat. Care s-au jucat Minecraft, îmi place de ei mult. Lecturatul de la Lavet, nu știu dacă știți, e Rafael, Max Infinit, Max și altele. Cam atât din preferații mei. Stați să văd cât lemn am mai și 5 bucăți. Da, să ne facem câteva lemn. Vă dați seama că nu o să fie casă mare, o să fie doar de început, așa. Care mă duc la altă. Da, e destul de bunicică. Na. Bun, ajunge. Și acum nu știu unde să fac casa, fac fix aici, o să fac casa, dar... Uite aici în locul ăsta, ce zic eu. Uite așa, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bun. Deci da, asta o să fie casa de început, nu știu, o să fie cam 1, 2, de 3 pătrățele. Acum aș face de 5, dar nu îmi fac, e prea, o să fie prea lung și nu vreau să vă țin atâta. Să mă țin, să vă țin. 1, da. 2. Stai, 1, 2, 3. Da, uitați, ăsta e un bug destul de ciudat. Pui un bloc dacă pune 2 deodată. Sau ori am apăsat eu greșit, dar mi s-a întâmplat de multe ori și nu-mi place. Văd că mâncarea e încă unică. Dificultate normal. Dacă vă gândiți. Hai. Opa. 1, 2, 2, 2, 3, 4. A trebuie numai 3. Așa. Să vină mai încă. Trebuie să găsesc. Trebuie să găsesc, clar, da. 1, 2. Trebuie să pun eu un mod de waypoint de spy point. Când mor să mă teleportez și atât aș vrea. Numai să mă teleportez de aici înapoi. Acum vă dați seama că facem acoperișul așa normal, că n-am cum să fac acum acoperiș perfect. Din prima. Bun, facem o ușă. Ușă, unde e ușa? Na. Ușa va fi aici. Face și seara, văd că mai un pic. Uite cum le punem de zi. Cum se apungă. Hai mă. Așa. Da, uitați, deja un pic din casă e făcut bine. Adică destul de bine. Acum mai facem contură.
Aici nu a venit niciun geam, las. Aici a venit un geam, uite așa. Oh, perfect. Mai să o luăm pe asta. V-am spus, asta doar o casă mică, nu trebuie să fac acum o minune. Da, să lemn negru dacă vă gândiți, dar o să fac din ăla alb. Și din ăla alb o să vadă mai bine, deci să vedeți că e seara. Dacă nu, o să găsesc acum repede o apă. O apă cu nisip, că na, de fi... În orice apă este nisip. Coul nu ne trebuie, las că facem coul imediat. Adică facem noi coul. Să vedeți cât acum. Facem coul pe dracu, că se face să... Vai. Fai repede. Și dacă nu o să fac torți, o să fiu rip. Uitați ce seara se face. Vină și zombie și scheleții. Deci nu m-am mișcat repede, m-am mișcat destul de încet, dar... Pune acolo 7 bucăți. Hai repede. Da, și până la să face ceva lumină, e perfect. Hai, fă-te una. Bun. Acum, torse. Bun, perfect. E perfect. Filmăm de 12 minute, nu avem niciun stres. Hai să le pun așa pe mijloc acum. Da, o să vină geam aici. Mă le pun așa să am lumină, că după aia, da. Bă, da, eu sunt pe peaceful, că nici mâncare nu trebuie nici nimic. Eu nu înțeleg, stai să văd. Game. Nu, dificulty normal. Uitați. Pot să pun hard, easy, peaceful. Și pe normal. Și normal și o să las, pentru că pe hard nu pot să pun acum, că... Na. Ce putem face noi? Parcă am făcut chesturi. Da, uitați. Numai că asta, trebuia să pun asta aici și... Da... Stați. Luăm furnalul. Aici punem chestul. Așa. Și punem aici furnalul. Perfect. Deci până acum nu văd niciun zombie. E foarte bine. Bine, în prima noapte nu se respawnează prea mulți, dar scheleții ar putea să ne omoare. Dacă chiar o să vină scheleți. Da, nu văd. Deci bun, hai punem așa aici. Ușile aici. Torța aici. Lopata, trânăcopul ăsta aici. Căcatul ăsta aici. Opa. Poate să arde pe primul. Mi se pare că mereu să... Da, mi-e puțin frică. Mai așa se-mi va întâmpla. Nimic, numai să nu moare cineva. Nu știu că nu moare nimeni.
Și bun, cam aici m-am lăsat cu primul episod. Sper că v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like să vă abonați. Pa, pa!